Prietena mea, secundă. Să puteți mama voi. Nu știu cum mare e de copii. Ce mă mică tot. Ce mă mică, Sofita. Ce mă mică, Sofita. Ce mă mică. Vedeți cât de mic sunteți, mama mea. Ce mă mică, dă-l mică. Da, mică. Ce uite, uite. Nu te mai cunosc, că nu știu ei cine. Bine că nici ăștia nu cred că... Dar îi bate ăștia mari dacă se apropie. Dar ăștia sunt 1, 2, 3, 4. Ăștia sunt. Da. A, și ăsta e cu ăia. Da. Nu știu ce-am crescut. Ăsta e cu ei, că e atât de mare aproape. Nu, ăsta e băiețelul de la lac. Nu, e cât el, dar e mai mare. Da, ăia sunt albinoși. Albinoși, dar unde mă mie albinoși? Hai, e fata, mă, e fata.